Bine ați venit, dragilor din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta pentru prima lună de toamnă, luna lui septembrie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Vărsător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, înainte de a începe, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți deja aici alături de mine, care mă susțineți prin intermediul like-urilor, comentariilor frumoase, gândurilor voastre bune și fiecărui gest de apreciere care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Desigur, pentru cei care sunteți noi pe acest canal, vă urez și vouă bun venit. Iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați, dragilor, să vă și abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, dragii mei, așa cum mulți dintre voi v-ați obișnuit la fiecare lectură generală pentru o lună calendaristică, în speță septembrie, în acest caz, fac așa o mică introducere din punct de vedere astrologic, fără să vă plictisesc cu termeni grei, cu tranzite astrologice, să vedem așa cam în mare cum va fi luna septembrie. Și trebuie să vă spun că, din punct de vedere astrologic, septembrie vine după o perioadă în care multe lucruri s-au schimbat în ultima vreme, în ultimele luni. Dacă iulie și august ne-au pus așa în fața unor situații pe care nu prea am putut să le controlăm, septembrie vine cu energie un pic mai domoală, așa, un pic mai așezată. Asta nu înseamnă că totul se va liniști dintr-o dată, ci pur și simplu începem încet, încet să ne găsim locul, să ne găsim echilibru, să avem mai multă claritate, iar aș spune că spre finalul lunii să avem curajul de a decide ce facem pe mai departe pentru noi. E adevărat, nu mai suntem în aceeași agitație ca înainte, dar nici nu înseamnă că totul se va așeza așa, fără niciun pic de zgomot. De ce? Pentru că avem o quadratură importantă între Venus și Pluton de pe 15 septembrie, care poate să aducă niște agitări, să scormonească acolo pe sub preș, să mai scoată câte ceva la nivel colectiv, la nivel global, iar asta să producă niște tensiuni, niște reacții puternice sau situații pe care unele persoane și-ar fi dorit sau ar fi preferat cel puțin să le lase acolo unde erau. Dar, în general, așa, septembrie nu vine să ne promită marea cu sarea sau să ne promită că nu se va mai întâmpla nimic neașteptat, dar cel puțin vine cu șansa de a ne așeza puțin după toate schimbările ultimelor luni și a încerca să găsim o direcție într-o realitate care, desigur, deja s-a modificat. În ceea ce vă privește strict pe voi, dragii mei, din Vărsător, din punct de vedere astrologic, voi, septembrie vă cere să puneți lucrurile în ordine, mai ales în ceea ce privește banii, obligațiile și acele situații pe care voi le împărțiți cu alte persoane. În același timp, cariera, direcția profesională devin mult mai importante, iar spre final, cu Marte în Leu, poate să vă aducă un pic mai multă agitație și dinamism, mai ales în relații și în parteneriate. Dacă vorbim de muncă, aici pot apărea discuții importante legate poate de carieră, de colaborări, de direcție profesională pe care voi vreți poate să o urmați. Este o perioadă în care merită să vă gândiți mult mai serios la ce pași faceți și încercați să nu evitați conversațiile care chiar sunt importante și care au legătură cu profesia voastră, cu cariera voastră profesională. Dacă vorbim de bănuți, aici este una dintre temele importante ale lunii pentru voi. De ce? Pentru că pot exista discuții despre banii la comun, despre datorii, despre credite, despre obligații financiare. Așa că este bine să le clarificați, să vedeți ce aveți de plătit, ce primiți și pe ce vă puteți baza. Dacă vorbim de relație, în relație lucrurile pot deveni mai intense spre finalul lunii, așa cum am mai spus, cu Marte în Leu, poate să vă aducă mai multă pasiune, dar și mai multă nerăbdare. Iar dacă există anumite nemulțumiri care nu s-au spus, acestea chiar pot ieși mult mai ușor la suprafață, iar comunicarea directă să știți că va fi chiar
un lucru important în relație. Cei singurei, la voi poate apărea o mică atracție puternică sau pur și simplu o persoană care să vă scoată așa din zona de confort. Nu este neapărat o lună a relațiilor superficiale pentru voi. Ceea ce începe acum, pe voi poate să vă determine să vă întrebați dacă sunteți pregătiți pentru ceva mai serios. Să fiți voi puși în situația aia, dom'le, omul ăsta chiar vrea ceva serios. Eu oare vreau același lucru? Și acum, așa cum mulți dintre voi v-ați obișnuit, avem 4 cărți pe masă, reprezintă lucruri importante pentru sau ce iese în evidență în fiecare săptămână întreagă a acestei luni septembrie, asta așa să ne formăm o imagine de ansamblu. Și avem cheia pentru prima săptămână întreagă, ne vorbește de un succes sau de rezolvarea unei probleme. Găsești soluția pentru rezolvarea unei probleme, care poate să fie pe orice aspect al vieții, fie el profesional, financiar sau sentimental. Avem cortul în a doua săptămână, care ne vorbește de o situație temporară, o situație care nu va dura, că e vorba de ceva anume, veți vedea la vremea respectivă. Cert este că aici va apărea o situație care nu va fi de lungă durată, dar care va avea o anumită importanță pentru voi. Avem lumânărica, care ne vorbește în a treia săptămână de faptul că veți primi niște semnale care vă vor arăta încotro să o luați. Acum, bine ar fi în a treia săptămână să fiți atenți la aceste semnale, că vedeți repetitiv anumite cifre, că poate orice sau visați anumite lucruri, sunt de fapt niște semnale pe care dacă le veți analiza, nu știu, uite, vi se repetă o anumită cifră, o anumită oră, puteți să intrați pe Google și să căutați care este semnificația spirituală pentru cutare lucru și imediat vă răspunde nenea Google-ul imediat. Dar e clar că aici se încearcă să vi se arate drumul pe care trebuie să mergeți. Și în a patra săptămână avem o perioadă de frustrare. De ce? Pentru că e posibil să revină ceva în viața voastră, pentru că voi n-ați învățat o lecție și nu mă refer de lecțiile de la școală, mă refer la lecțiile de viață. Există o lecție pe care voi trebuie să o învățați. Iar asta e posibil să vă facă să vă simțiți și un pic frustrați. Haideți să vedem și care e energia generală pentru voi, dragilor din Vărsător, pentru luna septembrie. Nu cred așa ceva, deci nu cred așa ceva. E a patra oară când îmi este, mi-a ieșit și la Capricorn și cred că și la Taur. Nu vreau să mint, mai e încă o zodie, nu știu dacă Fecioară, dar este a patra oară când îmi este această carte. Dragilor, ca și la celelalte zodii, avem această prosperitate, dar nu este o prosperitate la care mulți dintre voi v-ați gândit. Ia uite, domne, îmi vin bani, mamă, rup în luna asta. Nu. Nu e pentru că vreau să vă dezamăgesc eu, dar această carte vorbește foarte mult de ideea de a prospera, de ideea de a gândi pozitiv, de ideea de a mulțumi și a binecuvânta ceea ce tu ai obținut deja până acum, ceea ce tu deja deții, de a alunga acele gânduri negative, de a alunga acele energii care poate de multe ori te fac să spui nu o să mai întâmplă nimic bun în viața mea, dar n-ai. Deci alungați toate aceste gânduri, pentru că aici ne vorbește de o prosperitate care începe mai întâi la nivel mental. Odată ce ești prins în această capcană a gândurilor negre, a deznădejdii și a faptului că zici n-are cum să mai vină ceva bun, e ca și cum mai atrage energie negativă asupra ta. Deci prosperitatea în primul și în primul rând, dragilor, puteți obține ce vreți voi în viața asta, dar atâta timp cât gândiți cum să spun eu, și sunteți mulțumiți și vă simțiți binecuvântați pentru ceea ce aveți deja. Cam asta este energia voastră în această lună septembrie. Și acum, haideți să vedem ce ne spune tarotul și ce vine pentru dragii mei din Vărsător în luna septembrie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental.
Să vedem. Și începem cu partea profesională, cu partea de muncă. Avem un 8 de monede, avem luna, zodia pești, avem soarele, zodia leu. Dragilor, să știți că ceva se va limpezi. Ceva se va limpezi, e într-adevăr cu optul ăsta de monede aici, voi, nu știu, ori învățați, sunteți în faza de a învăța o meserie de nouă, de a face un curs, de a face o specializare, de a deveni din ce în ce mai buni în ceea ce voi faceți. Puteți primi o apreciere pentru munca pe care voi o faceți, puteți construi o carieră. Voi vreți, se pare, să perfecționați oarecum o anumită abilitate pe care o aveți în domeniul profesional. Este adevărat, avem luna aici, zodia pești, posibil să simțiți că parcă ceva nu este în regulă și să începeți, și n-ar fi rău, nu? Să și verificați. E de asemenea posibil să observați niște lucruri pe care ceilalți nu le văd, așa cum bine am văzut. De asemenea, să lucrați într-un domeniu în care poate imaginația, creativitatea să fie importante sau să traversați o situație care de moment ar putea fi neclară, dar care cu siguranță se va lămuri tot în această lună. Da? Și bine ar fi, mai ales dacă aveți de luat o decizie pe planul ăsta profesional, să o lăsați până când vedeți lucrurile mai clar. Din câte văd eu aici cu soarele, zodia leu avem, da? Deci pești și leu, poate să vă spună ceva, aceste două zodii. A spune că voi veți primi o veste și o veste bună, care vă va scoate, dacă veți fi în această ceață, vă va scoate și chiar puteți obține niște rezultate pe care voi le-ați așteptat pentru că ați muncit pentru ele. Puteți găsi un job unde să vă simțiți poate mult mai bine sau puteți primi chiar o promovare sau cel puțin lucrurile se vor clarifica. Asta cu siguranță. Mergem mai departe. Oricum vom vedea și la lecturile săptămânale. Avem forța. Încă o dată zodia leu. Vai. Dragilor dragi, câtă răbdare trebuie să aveți. Câtă răbdare trebuie să aveți și pe partea asta a banilor. Nu spun că o să fie ușor, dar cel puțin pot să vă spun că veți ține anumite cheltuieli sub control, veți avea răbdare până când vedeți voi că situația financiară se poate îmbunătăți, dar în schimb am senzația asta că nu veți renunța la un anumit obiectiv financiar. De ce? Pentru că avem acest 5 de spade, un 5 de spade care pe partea banilor îmi spune că vă veți apăra anumite interese financiare, tocmai pentru că vreți să vă recuperați poate o sumă de bani, vreți să vă apărați anumite drepturi, puteți ajunge chiar să negociați pentru ceea ce voi considerați că vi se cuvine de drept. Unii dintre voi chiar pot renunța la o anumită afacere sau la o anumită înțelegere pentru că voi simțeați că nu vă face bine. Asul de monede, în schimb, ce să vezi, vine cu o nouă oportunitate. E ca și cum aia se zice, domne, termin cu ce nu mai îmi face bine, ceea ce mă duce mai rău în gaură, deci ia uite ce oportunitate bună mi-a sosit. Pentru că pe partea banilor, asul de monede ne vorbește de o nouă sursă de venit. Orică începeți să economisiți, orică începeți să investiți, faceți o investiție bună, primiți o sumă care să vă ofere mai multă siguranță financiară sau chiar puteți cumpăra ceva important pentru viitorul vostru. Cum de asemenea puteți primi niște bănuți. Da? Așa că ceva clar aici e ca și cum ai alunga așa toată energia negativă pe partea asta a finanțelor. Hai să vedem în relație cum o să stați. În relație sunteți destul de necăjiți unii dintre voi.
De ce? Avem un 3 de spade. Posibil dacă n-ați aflat, probabil că veți afla un adevăr care iese la lumină. Posibil chiar să comunicați prin mesaje, prin scris ceva, o problemă, vis-a-vis de o problemă în relația voastră, sau unii dintre voi chiar acceptă că relația nu mai funcționează. Acum, din câte văd eu aici, e un 6 de spade. Și aici am două variante, pentru că nu pot să vă întreb pe voi. Am două variante. Ori încercați să lăsați problemele care le-ați avut, dezamăgirile care le-ați avut, ce nu mai funcționează în viața voastră, încercați să le lăsați în urmă. Poate să fie o despărțire, mare atenție, o despărțire temporară, de tranziție, pentru începutul unei vindecări. Sau, de asemenea, mai putem vorbi de ideea de a înțelege atât voi cât și perechea voastră că ceva trebuie schimbat în relația voastră. Șasele de spade îmi vorbește exact de ce v-am spus, de a lăsa în urmă ori ambii parteneri, lasă în urmă această perioadă tensionată, vă împăcați după o ceartă sau poate chiar luați hotărârea, dom'le, nu mai stăm unul hăis și altul cea și ne mutăm împreună, sau schimbați mediul în care trăiți, vă îndepărtați în felul acesta de problemele care v-au afectat relația. Și atunci relația chiar poate să intre într-o fază mult mai calmă. Marele preot, nu știu zodia Taur dacă vă spune ceva, marele preot aici îmi vorbește chiar și de, cum să zic eu, ceva serios, ceva mult mai stabil. Poate că luați hotărârea, hai până la urmă, gata, nu mai ne căsătorim și gata și nu mai stăm la mâna nimănui, să zicem. Aici mi se vorbește foarte mult de distanță, în care unul ia hotărârea și spune, doamne, eu nu mai vreau să stăm așa. Și Marele Preot ne vorbește de valori, de tradiție, de ideea asta de a sta împreună. Ideea asta de a oficializa poate relația, de a vă căsători, de a face un pas important. Cum de asemenea să știți că Marele Preot îmi vorbește și de un sfat bun pe care îl puteți primi de la o persoană cu experiență, poate să fie și un preot, dar poate să fie și, nu știu, cineva care vă oferă nu doar sfaturi, poate chiar și sprijin. Eu nu o văd ca pe o despărțire, ca să ne înțelegem. Ci mai degrabă ca pe o regândire a relației. O transformare. Cei care sunteți singurei, avem un paș de spade. Curiozitate mare. Curiozitate mare care poate schimba lucrurile la 180 de grade. Pașul de spade în această situație, pentru cei singuri, a spune că ne vorbește de cineva care ori apare în viața voastră, cineva foarte curios, foarte interesat, așa. Ori primiți vreun mesaj, ori vreo invitație, ori poate începeți o conversație care duce la ceva mai mult, sau puteți cunoaște pe cineva prin internet, prin mesaje, prin studiu, prin muncă, în care voi observați, analizați, da? Înainte să vă implicați. În schimb, lucrurile se vor schimba brusc cu roata destinului aici, pentru că fără să vă dați seama, e posibil chiar să mergeți și la o întâlnire. Sau să vă întâlniți aici, mare atenție. Vai, ce revelație am avut. Să vă întâlniți întâmplător cu această persoană cu care voi decât ați comunicat. Da. Să fie cumva
așa să trebuiască să se întâmple. Roata destinului, da, nu ne anunță când vine. Deci să aveți o întâlnire întâmplătoare și care poate să schimbe la 180 de grade situația voastră sentimentală. Și în felul acesta vă ajută chiar să ieșiți dintr-o perioadă de stagnare, poate apare șansa asta unei relații. Cum de asemenea este, aici nu știu ce să zic, cu magicianul, pentru cei singuri, e cineva care știe ce vrea, care filtrează, cineva care face primul pas, cineva care vrea un începutul unei povești și o face mai întâi prin comunicare sau apropiere spontană. Nu știu dacă cât la sută este destinat sau cred că aș pune 50-50. Și cât la sută este această întâlnire întâmplătoare să fi fost cerută, să fi fost conjunctura, să zicem, că o aduce roata destinului, dar acțiunea în sine să știți că o va aduce această persoană. Nu știu dacă e din zodii de aer, la fel ca și voi, Gemeni, Balanță sau chiar Vărsător, predomină zodiile de aer, în special Gemeni. Acum, haideți să vedem care e mesajul din grădina secretă pentru voi, dragilor din Vărsător, în luna septembrie. Care e mesajul grădinii secrete pentru dragii mei din Vărsător? Adaptare. Adaptare. Vei putea să ajungi acolo unde îți dorești să fii. Important este să vă adaptați. Dragilor, voi sunteți o zodie fixă, la fel ca și Lei, la fel ca și Scorpionii și la fel ca și zodia Taur. La voi, ideea asta de după ce vă fixați într-un loc, după ce munciți, după ce aveți ceva stabil, în momentul în care apar schimbările, adaptarea pentru voi nu este tocmai ușoară. Tocmai de aceea, asta nu înseamnă că atâta timp cât nu opuneți rezistență la schimbări, în final acestea, vreți nu vreți, vă vor împinge să le faceți și în felul ăsta să evoluați. Este foarte important pentru voi, ca și zodie fixă, să vă adaptați în această perioadă, să nu vă opuneți fluxului de schimbări care vine în viața voastră, ci pur și simplu să le luați așa cum vin și să vă adaptați din mers. Cam acesta este mesajul pentru voi din grădina secretă. Acum, eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, desigur, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas, iar de la mine un septembrie minunat.